Alții cum sunt, dar eu când mă gândesc la locul nașterii mele, la casa părințească din Humulești, la stâlpul hornului, unde lega mama o șfară cu motoșei la capăt, de clăpau mâțele jucându-se cu ei, la prichișul vetrii cel humuit, de care mă ținem când început să mai merge copășel, la cuptiorul pe care mă ascundem când ne jucam noi băieții de-a mijoarca, și la alte jocuri și jucării, pline de hasuri și farmec cu copilăresc. Parcă-mi saltă așa cu inima de bucurie.
Dragul mi-era satul nostru, cu o zană cea frumos curgătoare și limpede ca cristalul, în care se oglindește cu mâhnirii cetatea neamțului de atâtea veacuri. Bă, tâta mare! Dragii mei erau tata și mama, frații și surorile și băieții satului, tovarășii mei din copilărie, cu care în zilele frumoase de sărbători, cântând și chiuind, cutreieram prundul cu știoarnele, țarenele cu holdele, câmpul cu florile și mândrele dealuri de după care îmi zâmbeau zorile în zbordanii ca vârsta tinerici. Nică, dragul mame, vezi că tatu-i dus la coasă, că se scutură o văzușa la pijos. Și eu, asemenea, nu-mi văd capul de treghi. Tu mai lasă drumul. Stai lângă mămuca și-i fățeși și-i leagă-nă copchilul. Că apoi și eu ți-o lua de la foltișenă pălăriuță cu tasma. Pentru Dumnezeu.
Una pentru Dracu. Și una ca să-l încui în fundul șteanului cu bulbuș la gură. Ei, vine tu acasă, coropcarule, când te-ar zghi foame. Și apoi atunci o mai avea altă vorbă. Ceva de mâncare. Haide, mănâncă. Dar să știi că ni te alehămăți de la inimă. Dar să te porți tare, ghine de amu, să mai știu și am fost pentru tine, dar nu știu zău. Văzând că m-am pus rău cu mama, umblu tot cu binișorul pe lângă dânsa. Într-o zi îmi zice cu blândețe: Dumnezeu să te înzălească, Ionică, dragul mami, și să-ți dea toate darurile sale cele bogate, dacă te-ai purta cum văd că te porți de o bucată de vreme încoace. Și mai multă mustrare am simțit în cugetul meu decât oricând. Să nu credeți că nu mi-am ținut cuvântul de joi până mai de-apoi. Că mai aveam și alte bunuri. Când mă lua cineva cu rău, o puțină treabă făcea cu mine. Când mă lua cu binișorul, nici atâta. Iar când mă lăsa de capul meu, făceam câte o drăguță de trebușoară ca aceea. De nici Sfânta Anastasia, izbăvitoarea de o travă, nu era în starea o desface cu tot meșteșugul ei.
Fidel Glagol. Fidel Glagol. Între moșule, așa, Zacu. Așa. În toate sâmbitele să se proșitească băieții și fetele, adică să-i asculte pe fiecare de tâșe învățat, este săptămână. Și câte greșeli va face, să-i se însemne cu cărbunile. Iar la urma urmelor, de fiecare greșeală să-i ardă școlarului câte un Sfânt Nicolae. Tu știu rozat tău cu teori povă. Ia poftim de încale că fac tatate să faci pocinoc Sfântului Nicolae. Lasă, părinte, nu chiar de astăzi. Ba da, pentru cei silitori, pitași și colaci. Iar pentru ceilalți, calbala. Acasă vărtoion. Da unii? Îi dus cu moștul Vasile sub cetate la ochiul din Codreni să aducă niște sumani. Apoi mai rămâi sănătoasă, mătușu Mărioară. Mă duc și singur la scaldat, ce să fac? Să rămână? Dar în gândul meu, știi că am nimerit-o? Bine că nu s-a acasă și n-ar veni de grabă și mai bine ar fi.
Vidi, diavole! Aici ți-i scăldătul? Coboară-te jos, talharule! Cum să te cobori? Jos era prăpădire. Ei, lasă că-ți arată ea, mătușa mărioara. Dă-te jos, diavole! Dă-te jos! Ei, lasă că-ți arăt eu ție acum. Hai să vezi tot și reși acum. Bă, stai! Stai stai! Nici nu l-am atins și-mi pierd urma, ducându-mă acasă și fiind foarte cu minte în zoacie. Mă întâlnește smarandă dacă aici. Poate că lua strigoiul și limona de la vaș, mămucă. Doamne, prinde-l voi strigoiul și ala odată la oala cu smântână. Se cunoaște-l strigoiul care o mânca smântână după limbă. Urâni a fost în viața mea omul viclean și lingău. Trebuie să spun, dragul mami. Și doar mă și feream eu într-o părere să nu mai dau peste vreo pacoste, dar naiba mă împingea de le făceam atunci cu chiuita. Așirii, așele, da câne, pa. Dar da, trebuie splătăt. Păi tătă munculița mea de... Da și nici de vită, nu-i copil. Da, n-are și mâncare, și dur. Pașireașele femeii. Cine și are cu munca omului? Da, e dreptate, dar vorba și aia. Nu plătește bogatul și e vinovatul. Așa e. Trebuie să fie de față când s-o ispășă câinii pașireași. Să fie de față. Fără tocmeală. Drept vorbind, și Moș Vasili. Era un cărpănos și un pui de zgârie brânză ca și mătușa măioara. Vorba și aia. Au tunat și i-au adunat. Pașireașele mele irosite. Acum să le plătești. Trebuie să-l mai iei de chică că-i tare obrazne. Mă rog, mi se dusese buhul despre pozna ce făcusem, de n-aveai cap să scoți obrajul în lume de rușine. Satul de sirese! Deamu, să știi că ți-ai mâncat lefteria cu mine. S-a trece așa asta, obraz de scoarță și lasă-o moartă în popușoi.
Hai, adu-se apă, fata moșului. Bună, sărași. Mulțumesc, Sândiță. Ia să-i dăie moșul. Hai să-i dăie moșul. Nu știu cum bani. Ia, încă. Haideți. Mare. Și cu voi. Dar cu voi și mă. Ia că știți că... Ia stai. Dumitrele, ce faci, mă, Mucta? Mama coase o cămașă pentru mine. Da. Dar ea spune-te-o acum. Care e persoana întâia când a făcut o zășirea asta? Eu. Pentru că eu am vorbit. Bun. Dar persoana a doua, care? Ma ta, domnule învățător, pentru că eu cu mata am vorbit. Bun. A treia? Mama lui Dumitrel, domnule învățător. Bun. Da, acum ia întrebați-mă voi pe mine. Să mă încredințez pe ce put am fost când am făcut azi la școală lecția despre pronume. Ce face mama tale, domnul învățător? Hai, măi, zică. Mama mea avea cum pumn de țărnă. Scoală duglișurile înainte de răsăritul soarelui. Iar vrei să te bubicu cu armine să te spurge să nu smargă ghine tata ziua. Hai, scoală. Așa m-a măgea mama cu o pupăză, care își făcea cuib de mulți ani într-un tei foarte bătrân și scorbros pe coasta dealului, la Moș Andrei, fratele tatei cel mai mic. Hai, du-te. Mă scula în toate zilele cu noaptea în cap de plânci la ei. Și cum mă scol, îndată mă și trimite cu de mâncare în țarină, la niște lingurari ce avea tocmiți prășitori în Balea Seacă, aproape de Topoliță. Cum stam eu și mă chiteam în capul meu că șerpi cu pene nu poate să fie, după cum auzisem de un oameni că se află prin scorburi câteodată și șerpi, unde nu mă îmbărbătez în sine și bag mâna să scot pupăza de pe ouă. Mă, n-a poda lucru și aista.
varga din coardă și vă cruiesc de vă merg petișile. Ce-i pasă copilului când mama și tata se gândesc la neajunsurile vieții, la și poate să le aducă ziua de mâine, sau că-i frământă alte gânduri pline de îngrijire? Încă te uiți la ei, bărbate, și le dai pe el. Lasă-i și tu, bă, nevastă, că se bucură de venirea mea. Și? Nu mai de-ar fi sănătos să mănânci, să joace. Acu, cât îți mite te, că eu trec și l-o zburdășurea că doar fi mai mari și l-o lua grijile înainte. Nu te teme că n-or scăpa de asta. Și apoi este o vorbă, dacă-i copil să joace, dacă-i cal să tragă și dacă-i popă să șetească. Ei, stați-mă, stați-mă, că mă dă-n mai bine. Tăta mare, copchile. Așa era eu la vârsta cea fericită. Și așa cred că au fost toți copiii de când e lumea asta și pământul. Bă, care să zică cine ce-a zice. Hei, hei, ajungă-ți de-a mâi, Ergenii. Hai, gata, de-am. Gata. Hai, treci. Nu văd de cheltuială gheabul ce sunteți. Nici noaptea să nu mă pot hodini de incotele voastre. Așa era mama în vremea copilăriei mele, plină de minunății, pe cât mi-aduc aminte. Și mi-aduc bine aminte, căci brațele ei m-au legănat, sânge din sângele ei și carne din carnea ei am împrumutat. Și a vorbi de la dânsa am învățat.
poza mea. Dar și țațu, Ardi? Eu lua pupă, da. Doamne ferește. Vă leu, Doamne. M-ai auzit, Ernesta, cum dată una ca asta? Să furi Ion, pupăza care ne trezește dinți de dimineață la lucru de atâți ani. Ce spui dumneata cum dată? De-am o ghinică știu. Las cățele eu la depanat. Ești, nu te mai gândi la asta, cum dată, smarandă. Zbânțuitul ăsta al dumneitale nica nu scapă. Ce mai atâta? Și ne-o faci și de-am o fără pupuză. Și ne-o mai trezit din somn. Mi-a spus mie cine l-a văzut că Ion a luat-o. Gâtul-mi pun la mijloc. Ei, cum nată. Leu, vă leu. Auzi, neata, să furi ceasorne cu satului. Las că pun eu mâna pe el. Îi șer eu socoteală. Dar nu te mai pune și mai cu nată mereu ca pe... E, Doamne, dar și-i puțin lucru. Doamne, Doamne, Doamne. Doamne, și nenorocire. Hii, optu-n cal, că nu-i departe galanții, hii. Departe lăsa pe vodă, măi, voi niște. Ia seama de ține ghine de legare și ea, moșule, să nu-ți iei vântul. Alba înainte, alba la roate, oi ăștia goale pe deoparte, hii. Optu-n cal, că nu-i departe galanții, hii. Oh, de așa ajungi odată în târg să scăp din râia asta. Hai, boala dracului! Nu vrei să facem schimb? N-ați o frântă că ți-am dres-o. Cred că nu ne-o luat dracu mințele. Hai, băi, tu mult că te-ar lupt este mănânci. Hai, râi, n-auzi? Hai, inimara înflorată! Da, bă, nu ți-l avea! Inimara înflorată! Cine ia noroc că-i poartă! Zică lumea și o vre, dragostea-i în mâna mea. De vânzare, moșule. Și cât și-ai pe dânsa? Cât crezi că dumneata că faci? Ia dom coașă la moșă să o drămăluiască. Ia că poți de că a scăpat-o. Și ce gândești dumneata, moșule, că te joci cu marfa omului? Dacă nu ți-a fost de cumpărat, la ce ai dat drumul? Că nu-ți cai nici cu jonca asta de mine. Înțeles ai? Dar și că ești amarin la viață, măi băiete. Nu cumva ai poftit să-mi iei vițâca pentru cuc arminesc. Nu-ți faci lucru de șagă, moșule! Pisele, nu te mănâncă schinarea când văd eu mai țâcă. Și eu acum te scarchim dacă vrei, de zi și amanpuiure că nu ai scăpat din mâna mea. Ia stai o leacă să te duc eu la tatu, că era pe aici mai adineoarea. Să văd, el te trimesc cu pubăza să spur și iar marocul. Toate ca toatele, dar când am auzit eu de tata, pe loc mi s-o muie gura. Și unde am croit-o la fugă spre Humulești, uitându-mă înapoi, să văd numai ajunge moșneacul? Că ce mi-era acum scăpare de dânsul, drept să vă spun. Vorba aceea, lasă-l, măi! L-aș lăsa eu, dar vezi că nu mă lasă el acum.
totuși al Moș Andrei. O scula mai dosat în chișoare. O pupă pe mama în mare spărare. Dar și nu cumva vreau să zic că eu am furat pupuza? Da, furat pupuza. Da, gândul meu, când ați ști voi cât o pătimi seriaca din pricina mea. Și eu din pricina ei, ea plânge de milă. Doamne, cum se pot învrăjbi oamenii din nimica toată luându-se după gurile cele rele? Ia mai bine să-și înstim câte un pahar de gen în sănătatea gospodarilor noștri. Adus-mi o leac de vin. Dacă ai sta să faci voie rea de tăti, zău că ar trebui de la o vreme să apuși câmpii. Ți-ai spus? Așa-i cum nata. Văzut-ai dnata? Să mai pui aldată de mei pe vorbele oamenilor. Dacă așa se poate înșela omul de multe ori, când nici nu a gândit dacă nu știa judeca bine. Însă iar mă întorc și zic, tot pățâtul-i priceput. Nu merge mult după asta și într-o zi îndeamnă păcatul pe bădița Vasilii, tântu, că mai bine nu îi zici. Să pui pe unul Nica lui Costache să mă procitească. Doamne. Nică, băiet mai mare și înaintat la învățătură până la genunchiul broaște, era sfătit cu mine din pricina zbărândiții Bobi. Și-a trecut de șagă, zic eu, în gândul meu. Încă nu m-o găti de ascultat și câte au să mai fie. Lepă, da. Și în... Faptele... Înțelepte, alep... Mă gândeam cum să mă scutez de călăria lui Balan și de blagoslovenia lui Nicolae, făcătorul de vânătăi. Să fug! Să fug! În înaltul cerului, văz duhul pământului, pe deasupra codrilor, peste vârful munților, prin ceața măgurilor, spre noialul mărilor, la crăiasa zânilor, minunea minunilor din ostrovul florilor. Nu mă mai duc la școală, mamă, că să știu că
cu milă și îndurare. E păcat să rămâi fără leac de învățătură. Nu știi tu că omul învățat înțelept va fi? Mama era în stare să toarcă în furcă și să învăț mai departe. Citea acum la Ceaslov, la Psaltiri și Alexandria mai bine decât mine și se bucura grozav când vedea că mă trag la carte. Vești? Altă făină se macină cu la moară. Am lăsat muștile în pace și mi-au alte gânduri, alte măsuri. Da? Nu-i după cum gândește omul. Băi, băieți, hai și noi să dăm ajutor la drum. Nu e satul nostru mai liniș ca alte sate. Hai. Ușurel, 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 bă! Într-una din zile, și chiar în ziua de Sfântul Foca, scoate vornicul din sat pe oameni la o clacă de drept drumul. Fugiți, mă! Fugiți! Fugiți, că l-o luat băița Vasile la oasă, mă! Fugiți, mă! Fugiți! Dă-te-mi drum! Lasă, mamă, că lumea asta nu-i numai cât se vede cu ochii. Ia ca pentru ce scosese atunci vornic cu oamenii la clacă. Așa, cu amăgerii se prindeau pe vremea aceea flăcăii la oasă. Ei, ei, pe bătița Vasile l-am pierdut, s-o dus unde i-a fost scris. Și părintele Ioan umbla acum cu pletele în vânt să găsească alt dascăl. Dar n-am mai găsit un bătița Vasile cu minte, harnic și rușinos ca o fată mare. Așadar, școala a rămas pustie pentru o bucată de vreme. Haide, mă, haide, mă, haide, mă, mânjilor, mă, așa, voinic tânăr ca al bătrân, greu să încădui la drum. Hai, hai, mă! Hai, hai! Așa. Măi, dar voi nu plecați cu horatul la teasta? E de vreme, domn învățător. Și de vreme, o trecut de toacă. Ia horați așa cum v-am învățat eu la clasă. Aho, aho, copii! Nu, nu așa, mă. Cu toți odată. Ha! Mâine arul se înnoiește, plugușorul se pornește și începe a brăzda pe la casă colinda. Ia mai îndemnați-i, măi! Hei, hei! Și încă o dată, mai flăcăi! Hei, hei! Iarna e greu, o mătii mare, semne bune anuare, semne bune de belșug pentru brada de suflug. Ia mai mâna să flăcăi! Nașterea voastră de clos. De ce supul ca găinile și boiați și început? Ia asta să vă arăt eu o leacă vouă, blestămaților! Ia asta să vă arăt! Ia asta!
Dracului venetic și ceapcând de popă. Nici le-am apucat, ai zis, și drelii pe poderii și bureți pe păreți. Câte pene pe cucoș, atâția copii burduhoși. Cum obișnuiesc, a zice, plugarii pe la casă de ce nu-i primesc. Hai să mergem și în ograda asta, băi. Ură tu, chirieșe. Iar eu cu Zahei să prâfnim din gură ca buhaie. Eu știu la strigați, hăi, hăi! Taci, băi, din gură, vină și ură și tu, și... Strigus. Lugușorul de porneci, lugușorul tras de boi, lugușorul tras de noi. Ia mi-am nați ăsta căi. Hei! Și încă o dată, băi, flăcăi. Ne-ați făcut casa de râs. Haideți voi mai răbde. Încă una, două de este și ne scot oameni afară din sat ca pe niște lăieși. Aua, mă urăm. E ni frigă, nu mai trebuie. Unde ți-e casa? Am prăpădit-o. Hai voi mai răbde. Ai grabă să te mă cază. La casa ca prisința! Iau-te-o! La bute te-am adus! Cu țărțea și cu hurmuz! Cu țărțea și cu mărțele! Plecați-mă. Cu jurământă și la anul să umblăm tot împreună.
rău, măi, Ștefane, să știe și băietul tău o leacă de carte. Nu numai decât pentru pochii cum citește smaranda. Dacă nu-i glagori în cap, nu-i și pace bună. Lasă, măi, Ștefane, și smărânducă. Nu vă mai îngrijiți atâta. Am să iau nepotul cu mine și am să-l duc la broșteni. Cu dunitru aneu, la profesorul Nicolae Nanu. Băietul văd că are ținere de minte și îți vede voi ce ieși din el. De bunicu. Sănătoși. Mergi sănătos, tată. Vezi de băiatul ăsta la mine. N-avem grijă. N-am eu grijă. Să rămână, bunicule. Să drum trăiți, bun. Măi, să trăiți. Să rămână, bunicule. Să trăiți și fiți cu minți, măi. Ieși asta. Lasă, că mi-l aduc eu pe Nică la vară. Ai grijă de tine, Nică, dragul mamei. Să hii cu minte, zbănțuitule. Auzi? N-avem grijă. Mergeți cu bine. Sănătate. Așa. Pentru a căpăta voie să mă fac ea acolo un popă prost, răspopit până la urmă, a trebuit să înșir atâtea școli și să-mi las satul. A doua zi, cu bunicul și cu Dumitru, fratele mamei cel mai mic, am purces din nou la drum. Până ce am ajuns la Broșteni, unde ne-a așezat bunicul în gazdă cu toată cheltuiala lui la una Irinuca. Te-am găsit, Irinuca. Bine ai venit sănătos. S-a ajuns, Dumitru. Am adus copii să-i dăm la o leacă de învățătură. Că... Haide, măi, Dumitru, măi, ține-te, măi. Hai, bunicu, ochiișile. Să-i dăm la școală la profesorul Nicolae Nan. Băieții văd că... Cocioaba, un bărbat dus în munte la ferestre, o fată balcâză și cele două capre rânioase erau toată averea Irinucăi.
ori s-o prins cartea de noi, ori nu. Dar ea că prească, știu că s-o prins. Casa femeii dărâmată la pământ, o capră ruptă în bucăți, nu-i lucru de șagă. Uitați-vă cum și râie și tot de spaimă. Strânge repede și mai până când nu vine baba și hai să fugim cu pluta. Zise Dumitru că și plutele început să umbla. Vorba pentru nimica toată. Ia, am fost și eu în lumea asta un boț cu ochi. O bucată de humă însuflețită din omulești. Care nici frumos până la 20 de ani, nici cu minte până la 30 și nici bogat până la 40 nu m-am făcut. Dar și sărac, așa ca anul ăsta, ca anul trecut și ca de când sunt, niciodată n-am fost. Plini și zâli sănini. Ia mai urați ai flăcăi! Hei!